Vă salut și bine ați revenit pe canalul nostru Călător prin România. Obiectivul turistic propus astăzi este cetatea de scaun a Sucevei. Cetatea Sucevei, construită la sfârșitul secolului al XIV-lea, în apropierea orașului medieval Suceava, a fost principala reședință a domnilor Moldovei timp de aproape 200 de ani. Fortificația a fost ridicată de domnitorul Petru I Mușat la sfârșitul secolului al XIV-lea. Acest aspect se datora creșterii, puterii, influenței și dorinței de expansiune a Imperiului Otoman. De-a lungul vremii, cetatea a fost întărită în repetate rânduri, cea mai amplă operațiune fiind făcută de domnitorul Ștefan cel Mare. Acesta se retrăgea în cetate doar pe vreme de război, în rest folosind curtea domnească din centrul Sucevei. De aici, cetatea poate fi admirată în întregime, inclusiv cu șanțul de apărare din jurul aripii de est. Acest șanț de apărare, adânc de aproximativ 10 metri și cu o lățime de circa 30 de metri, a fost construit pe timpul domniei lui Ștefan cel Mare. În timpul lui Ștefan cel Mare au fost 3 atacuri asupra cetății de scaun. În 1476 au venit turcii în frunte cu Mahomed al II-lea, în 1485 turcii au fost conduși de Bayezid al II-lea, iar în 1497 polonii l-au avut în frunte pe regele Ioan Albert, dar cetatea nu a fost cucerită.
Am intrat și noi pe poarta cetății și am început să vizităm fiecare colț al ei. Prima dată am intrat într-un tur de apărare. Revenind la istorie, trebuie să spunem că în anul 1388 Petru I Mușat a mutat capitala Moldovei de la Siret la Suceava. Cetatea a fost întărită de domnitorul Alexandru cel Bun, care a construit un zid în partea de sud. În turul nostru am găsit și o catapultă cu care se trimiteau bolovani în afara cetății. Se spune că cetatea de Scaun a Sucevei a avut un rol strict militar. Fiind foarte bine fortificată și cu un sistem defensiv foarte bun, nu a avut niciodată o garnizoană foarte mare. Rolul strict militar al cetății rezidă și din faptul că sala tronului nu era aici,
ci la curtea domnească. Pentru delimitarea zidurilor vechilor ruine de cele înălțate de restauratori, a fost trasată o dungă albă ce șerpuiește în exteriorul zidurilor. La fiecare colț al cetății, dar și pe mijlocul fiecărei laturi, sunt dispuse turnuri pătrate de apărare cu latura de 4 metri. Iată-ne intrând într-un alt turn de apărare. Aici ne sunt expuse momente din viața ostașilor cetății pe timp de pace, când nu erau implicați în lupte. Unii stăteau la un pahar, alții cântau, unii jucau zaruri, dar tot timpul aveau armele la ei și erau pregătiți pentru luptă. De pe zidurile cetății poți admira orașul și poți aprecia frumusețea acestui loc plin de istorie, de tragedii, de amintiri ale unor vremuri tulburi și încercate. Intrăm și în impresionanta sală a voievozilor Moldovei.
Pe timpuri, în această sală se ținea sfatul domnesc. Aici vedem actul semnării unui tratat de bună vecinătate între Moldova și Polonia, semnat la 10 august 1519. În această încăpere putem să vedem tronul fiecărui voievod al Moldovei. Cel mai căutat de către turiști este tronul domnitorului Ștefan cel Mare. Aici, pe pereți, sunt panouri cu scrieri detaliate despre fiecare domnitor al Moldovei, precum și blazoane, steme. Am citit informații despre voievozii moldoveni Petru I Mușat, Petru Rareș, Ștefan cel Mare, Alexandru Lăpușneanu, Alexandru cel Bun, despot voievod Bogdan, și alții mai puțin cunoscuți ca Roman II, Ștefan II, Iliaș, Ieremia Movilă. Am admirat tronurile, am filmat, apoi am plecat mai departe. În capăt este un panou interactiv unde se poate studia arborele genealogic al domnitorilor și alte informații interesante. Apoi am ieșit în curtea interioară a cetății, care este amenajată frumos cu alei pietruite, iarbă, iar pe o latură se află un stejar secular.
Am ajuns apoi la lapidariu, unde am văzut mai multe basoreliefuri, statui și alte pietre din cetate sau împrejurimi. Foarte interesantă această fereastră. Iar în capăt mi-a atras atenția aceste ghiulele din secolul XV. Următoarea noastră oprire este în sala cu arme medievale din Moldova folosite în lupte. Aici putem vedea sulițe, bărzi, topoare, săbii de toate tipurile, drepte, încovoiate, mai lungi sau mai scurte. Ajungem și în fața sălii cu tezaurul Moldovei. Ca la orice cetate din lume, și aici trebuie să existe o cameră a tezaurului. În camera tezaurului sunt expuse replici ale coroanelor domnitorilor Moldovei, bijuterii, bani, pocale din aur, arme. Și ajungem și în fața sălii blazoane boieri din Moldova.
Aici putem vedea cum arătau blazoanele și steagurile de luptă ale boierilor moldoveni, simple și mobilizatoare ca și luptătorii. Părăsim sala blazoanelor și ajungem la sala monetăria. În această sală, monetarii munceau de zor, băteau și lustruiau bănuții. Ajungem și în sala străinii despre noi. Găsim și diverse holograme care îți prezintă aspecte din trecutul îndepărtat al cetății. În această sală este o carte electronică la care se pot derula paginile, pagini pline de desene și informații legate de istoria Moldovei. Câțiva folosesc buzdugane de fer și cei mai mulți securea. Se încaieră la luptă cu atâta îndrăzneală, cu atâta dispreț de dușman și încredere în sine. Au fost supuși de turci mai mult din faptul că erau slăbiți de dezbinările dintre ei decât înfrânți în luptă, precizea italianul Anton Maria Graziani în anul 1564. Iată-ne ajunși și la vechea intrare în castel.
De aici, de pe ziduri, avem o frumoasă panoramă asupra cetății. Ajungem și în fața sălii Paraclisul Domnesc. Aici, pe un jilț, mi-a atras atenția lucrătura în lemn ce reprezenta bourul, care era stema Moldovei la acea vreme. Frumos sculptat, aspect ce mă face să admir meseriașii ce erau pe vremuri, ținând cont că lucrau manual și relativ rudimentar. O sală aparte este dedicată domnitorului Ștefan cel Mare. Pe lângă manechinul care îl înfățișează pe voievod, în cameră se mai află un tron, stemele Moldovei și o masă de lucru pe care se află un pocal, un sfeșnic cu lumânări și un sceptru. L-am lăsat pe domnitor să-și pregătească următoarea luptă, iar noi am urcat pe zidurile cetății. De aici se vede foarte bine întreaga Suceavă de astăzi. Înseamnă că pe timpuri când nu existau blocuri, se vedea de departe când se apropiau dușmanii. De sus se văd foarte bine și etapele de fortificație a cetății, cu zidurile groase și cele 7 bastioane. Tot aici am găsit și 3 tunuri apte de tragere, gata să apere cetatea în orice moment. Nu
Nu știu dacă chiar trag, poate doar la momente festive. După ce am admirat și Suceava de sus, plin de ceva mai multă istorie decât știam, am decis că e timpul să ne terminăm turul prin cetate și să ne îndreptăm spre un alt obiectiv pe care l-aveam stabilit. Puteți să vă lăsați opinia printr-un comentariu și mulțumim că ați urmărit acest video. Dacă v-a plăcut, distribuiți și prietenilor. Acest lucru ne-ar ajuta foarte mult. Vă mulțumesc că v-ați abonat la acest canal, iar dacă nu ați făcut-o, vă rog frumos să o faceți. În încheiere, vă reamintesc că abonarea este gratuită și vă spun la revedere!